bun găsit, dragi prieteni, vă spun la o nouă ediție a emisiunii Radar TV. Este joi, ora 19, știți foarte bine că ne întâlnim la această oră și în această zi, în fiecare săptămână, aici la Roman TV. O emisiune, zic eu, extrem de interesantă și de această dată, pentru că vom discuta despre sistemul, era să zic de sănătate, doamne, de sănătate, dar deși ține și de sănătate. Sănătatea sistemului, e vorba de sistemul de ordine publică din România, e vorba despre poliție, despre ceea ce se mai întâmplă în poliție, Ministerul de Afacerile Interne, despre investițiile pe care le mai fac cei de la București, despre ceea ce se întâmplă în teritoriu, ce se întâmplă la Neamț, ce se întâmplă în general în poliția asta pe care o hulim mulți dintre noi. Poate câteodată justificat, dar și de multe ori nejustificat, pentru că ne place, nu ne place, avem nevoie și de polițiști, trebuie să intervină, însă, din păcate, mulți dintre cei care lucrează în sistem nu sunt dedicați muncilor și cred că aici este de discutat și putem discuta până mâine pe marginea acestui subiect. Poate o să-l atingem și în această ediție împreună cu invitatul nostru din această seară. Este vorba despre domnul Ioan Cânărău, lider al sindicatului Europol, filiala Neamț, pe care salut. Bine ați revenit, vă salut, domnul Cânărău. Mulțumesc pentru invitație. Nu ne-am mai văzut de mult, domnul Cânărău. Multe subiecte au mai fost tratate și livrate de către presă, pentru că am văzut că presa în continuare, cel puțin la capitolul poliție, nu o face rabat și n-a protejat nici ministerul, deși să zicem că domnul ministru Bodecam este protejat de o parte a presei, dar neprotejat de o altă parte a presei, dar în general ceea ce se întâmplă în curtea poliției ajunge la urechile cetățeanului. Că vorbim despre investiții, că vorbim despre diverse anchete care vizează pe unii sau pe alții pe acolo, adică niște lucruri tot ies la iveală, ceea ce este bine. Mă gândeam la subiecte, sunt fără număr vorba aia, sunt prea multe, iar nu pot să nu vă spun că mă gândeam, nu e un subiect vechi, pentru că încă n-au venit BMW-urile, știu că tot cu dumneavoastră am discutat aici nu odată, de mai multe ori, apropo de priorități, ce trebuie să facem, nu? Orice gospodar în curtea lui se uită și analizează. Ce fac? Îmi cârpesc coșul că vine iarna, îmi fac WC-ul sau îmi cumpăr BMW? Eu zic că întâi scârpești coșul, îți faci WC-ul, dacă se poate, ori îți cumperi unul din ăsta, o toaletă din aia publică, ori dacă nu-ți faci un WC-ul pe care îl lipești de sediul poliției, postul de poliție, și BMW-ul îl cumperi după aia, dacă îți mai rămân bani. Din păcate, văd că unii la noi, și nu mă mai miră, pun carul înaintea boilor, cumpărăm BMW-uri și pe urmă dacă mai rămâne ceva, dar nu rămâne nimic, mai investim și în posturile de poliție. Ideea care este, domnul Cânărău? Mie mi se pare cea mai absurdă achiziție pe care putea să o facă o instituție publică din România, acest minister, Ministerul Afacerilor Interne, adică să cumpere BMW-uri pentru polițiști, sunt vreo 600 de bucăți, da? Și că vor să cumpere și motociclete, în condițiile în care tu ai atât de multe probleme. Mă uiți la sediul ăsta de poliție al poliției Roman, care e lângă noi, și lângă sediul poliției Roman TV, care n-a fost renovat niciodată, arată cum arată, sunt câteva termopane pe undeva pe unde stau șefii bănuiesc. Și în rest, cineva dacă vrea să vină să vadă cei tineri născuți după 90... Eu nu v-aș chema să intrați în sediul poliției Roman. Arată rău. N-ați intrat niciodată, nici să nu intrați. N-am intrat și... Să rămâneți, ce sunteți dumneavoastră dezamăgit de sistemul ăsta polițienesc, o să fiți și mai dezamăgit. Domnul ministru este protejat și de alte instituții care ar trebui să-l pedepsească, zic eu. Și ar trebui să treacă pe la un parchet, pe la un DNA și așa mai departe, pentru că cel puțin noi am dovedit în spațiul public și cei de la Ministerul Transporturilor că a fost cu dedicație această, între ghilimele, licitație pentru autoturismele BMW, că au fost trecute în caietul de sarcini exact acele condiții pe care le îndeplinea doar mașina asta. În condițiile în care s-au făcut și de alte state din jurul nostru astfel de achiziții, mult mai ieftine autoturismele și cu dotări pentru poliție, cu cititori de număr la 360 de grade, adică ceva dotări care le slăște polițiștilor. Aceste mașini, dacă vor veni, vor veni ca mașini de serie, colantate cu poliția, montat un girofar roșu-albastru pe mașină și atât. O sirenă? Da, o sirenă și atât. Și o numim mașină de poliție, auto specială de poliție. Nu o să fie niciodată o auto specială de poliție, pentru că auto special înseamnă să fie altceva decât celelalte mașini de serie, să asigure o protecție mai bună polițiștilor. Loganurile din ziua de azi, chiar dacă sunt noi, protecție zero, pentru că
Avem un singur airbag. Sunt mașini de serie, de fapt. Sunt mașinile pe care programele poliției niște bare de protecție în față, niște ranforsări în interior în caz de un accident, pentru că ele sunt folosite mai des în misiuni. Și în misiuni mergi cu viteză, mergi și probabilitatea mare este să faci un accident. Mor polițiștii în sicrie pe roți. Populația va spune, bine, dole, ați cerut mașini noi. Noi am cerut autospeciale noi, nu mașini de serie noi pentru polițiști. N-au fost doar noi cei care am sesizat neregulile din această licitație, a fost și un parlamentar și un ministru, până a fost ministru, am înțeles, al transporturilor, care a intrat în posesia documentelor de la minister și a arătat public a făcut o analiză, că mi-intre domnul Bode. Că a încercat să inducă în eroare opinia publică și a prezentat presei altceva. A fost după chipul și asemănarea BMW-ului, ca să spun așa, pentru că una dintre metodele folosite în această țară pentru a truca licitațiile și a le servi unora este de a umbla la caietul de sarcini. Acolo, când vii la cerințe, spui, mașina trebuie să aibă 300, exact. Minim 300 de cai putere, dar mai mult de 301. Exact ca bilețelul pentru concurs. Concurs. Înălțimea să fie, nu știu cât, lungimea, tra-la-la, iar aceste caracteristici, de fapt, corespund unui tip de mașină. E vorba de BMW, pentru că am văzut la analiza prea mare aici, adică să gândească niște specialiști din minister fără să-i întrebe pe polițiști despre ce au ei nevoie mai mult. Asta ziceam. Avem WC-uri în continuare, posturi de poliție cu WC-uri în curte, posturi de poliție cu WC-uri în curte, sunt posturi dotate cu acele toalete publice. Regulește cineva? Pentru care nu asigură nimeni nicio mentenanță. Sunt posturi de poliție care au gazul metan la poarta postului pe banii polițiștilor. N-are inspectoratul, n-are poliția română bani să ducă o țeavă până în sediul de poliție. Nu mai zic să monteze o centrală și așa mai departe, încă polițiștii se încălzesc la culemne, la sobe care nu sunt curățate, care nu asigură căldura necesară și așa mai departe. Sunt nevoie să scoatem bani din buzunar ca să curățe sobele. Am văzut că unii pe la Suceava apelează nu la... Nu știu dacă există, a fost vreodată... Să facă rost de lemne pentru foc. Da. Știți scandalul de la Suceava? E, aici, acolo, e cu dus întors, pentru că inspectoratele mai dotează postul de poliție cu lemne, dar mai sunt țări în lumea asta unde mai dotăm postul de poliție cu lemne să facă foc, să încălzească polițiștii, că până la urmă acolo e sediul lor, acolo își fac meseria, trebuie să aibă niște condiții cât de cât normale. Nu, noi ne gândim că ar trebui să aducem niște BMW-uri de lux, care nu știu dacă au vreo utilitate în afară de o autostradă, pentru că în condiții de trafic într-un oraș aceste mașini se vor strica într-un an de zile. Sunt știm dinze, foarte nu? Bine cum funcționează motoarele și cum sunt curățate în mers și în forță. Nu s-a gândit nimeni, sau probabil s-a gândit și cred eu că sunt și firme care vor asigura mentenanța pentru aceste autoturisme, care cu siguranță în câțiva ani se va dovedi că e mult mai scumpă decât prețul inițial al unui autoturism. Pentru că dacă eu ca cetățean public poate mai trec un termen peste un ITP sau mai schimb o piesă când am bani, aici trebuie schimbate la timp și nu o să schimbe nimeni pe marginea șanțului. Vă dați seama că o să meargă mașinile astea la reprezentanțe unde sunt foarte scump de întreținut și o să vedem, cred că dacă o să le primim, zic eu, probabil anumite societăți care vor asigura mentenanță, că probabil trebuie să-și scoase și lucrurile astea la licitație, să vedem și cine e. Schimbă cauciucuri, cine repară motoare, cine repară caroserii. Da, bună remarcă. Mă gândeam în județul Neamț să nu avem reprezentanță BMW, din ce știu eu. Nu știu dacă are Bacău, cred că cel mai probabil s-ar putea să aibă Iașu. Nu știu, sigur, Bacău, poate... La Bacău, poate avem o, la, da, la are Bacău, Bacău parcă. Poate o să uite colegul Alex, vedem unde avem o reprezentanță BMW, cea mai apropiată din județul Neamț. Pentru că mă gândesc la cei care se vor plimba și la costurile de deplasare până la service și înapoi. Adică sunt niște bani în condițiile în care, nu știu dacă dumneavoastră, dar v-ați plâns de-a lungul timpului, poate acum nu mai este problema asta, de lipsa combustibilului. Adică era motorină cu rația. Anumiți polițiști trebuie să parcurgă foarte mulți kilometri până la un PECO cu care s-a făcut contract să facă plinul. Mașini, de aceea mai vedem polițiști care mai pun și în bidoane motorină sau benzină ca să aibă, da, să avem nu mai, Bacău, să nu mai bată atâta drum până la PECO. Bacău e Suceava, îmi spune Alex, mulțumesc că reprezentanță BMW în zonă. Deci cei eu de la Neamț ar trebui să ducă ar fi rău la Bacău, aia care sunt mai aproape de Bacău, aia de Suceava, da. Suceava, aia și aia. Probabil dacă era o mai mare transparență, dacă întreba pe cineva, pe polițiști care până la urmă vor conduce aceste mașini în teritoriul lor, de ce mașina e nevoie, cam cum ar trebui să fie, cât de mare, cât de mică, un transport cu ea, ce faci cu ea,
mergi în ce regim? Mergi în regim de patrularică, nu mergi cu 100 prin oraș. 600 de BMW-uri la nivelul țării nu sunt chiar așa de multe, probabil vor fi folosite pe autostrăzi. Care autostrăzi? Că avem 3, înseamnă că, 4? Dacă pe principiul ăsta Moldova nu o să ajungă niciunul. Dacă nu, cumva o să vedem că, așa cum am văzut și până acum, Dastere și mașini noi au primit șefii și nu polițiștii din patrulare. Probabil vor veți vedea multe din aceste mașini în parcul auto din fața MAI sau din fața GPR-ului și nu în teritoriu, pentru că încă nu știe nimeni pentru ce vor fi folosite. Se primi și de la minister și de la EGPR, domnule, se spună, avem oricum o mașină scumpă, domnul ministru are o mașină, deci poate dormi în mașina aia relaxat, că dacă se întâmplă un accident, n-ar ce să pățească. El e obișnuit cu dobitul mașină. 20 de airbag-uri și încă nu mai știu ce măsuri de siguranță. E, în schimb, pe un Logan pe care eu patrulez, eu nu mă simt în siguranță deloc, pentru că știu că... Dar cui îi pasă? A spus un lucru foarte important și tot am discutat. Nu știu, noastră v-ați implicat în lupta asta sindicală și nu sunt de singur sindicalist din poliție care... Colegii mei protestează acum în fața ministerului exact, și din aceste motive. În aceste motive. Însă eu nu înțeleg, după atâtea semnale de alarmă trase, după atâta scandal, după atâtea proteste, de ce nici acum, al 13-lea ceas, cei care fac astfel de achiziții, domne, nu se deranjează puțin să zică, bă, nu le luăm pentru noi, nu le folosesc eu ministru, nu le folosește șeful. Cineva în spațiu public să lămurească treaba asta? Hai să-i chemăm pe cei de la sindicate. Da, hai, băi, voi de la SNAP, voi de la Europol, voi toate, de la CNP. Toate sindicate. Oameni buni, haideți să vedem, trimiteți niște reprezentanți să stăm puțin de vorbă, vreți să facem o achiziție, să cumpărăm niște mașini pe care să le folosim. În patrulare, la rutieră, la ordine publică, la dracu, la lacu. Hai să vedem, să discutăm. Ei spun că au de făcut care? Un fel de consultații, dar nu ne aduce noi aminte de ele, că unde probabil au făcut cu câțiva lideri de sindicat care sunt de case și bun, dar nici, nici liderii de case au spus pe undeva, au țipat pe o n-au ieșit spațiu nici public. După ce au apărut în spațiu public, s-au întâlnit, să dea lămuriri. Dom'le, poate s-au întâlnit la o cafea și el s-a interesat, a vrut să-i mai găsească un loc de muncă lucrul nasul lui Fraxu și la plecare o semnat un document că au stat din vorbă. Domnul Iohannis a spus că nu este un legătură între mine și așa a zis. Și până și cei de la BMW au spus că nu, domnule, nu e același domn, că nu, dar nu poate verifica nimeni lucrurile astea. Da, dar adică sunt niște informații publice, adică este clar din momentul deci în care seama, te comporți nu așa. Nu mai există nicio teamă în gestionarea banului public, adică dăm tunuri cât vrem noi, furăm de unde vrem noi, nu dăm nicio explicație și nici nu ne întreabă nimeni nimic. Că într-o țară normală, deja această achiziție era blocată, vinea un parchet, un DNA, cine mai venea, și luau la bani mărunți și scutura până ieșeau la iveală toate, și zburau toți, toate ilegalitățile. Toți cei implicați în achiziția asta. Nu o să zboare nimeni niciodată, pentru că au avut grijă politicienii care s-au perindat pe la conducerea ministerului să-și numească, să-și împuternicească în funcții încheie niște slugi politice. Numai la noi se poate întâmpla treaba asta și mi-aduc aminte, știu că am mai amintit de fiecare dată când a fost cazul, o mai fac o dată, că nu e o metodă nou descoperită acum de ei. Este o metodă aplicată. La Neamț, acum câteva luni, un an, nu știu dacă e un an, Direcția Silvică Neamț a cumpărat vreo 4 autoturisme hibrid. De aceeași mecherie, domnule. Deci caietul de sarcini făcut, cerințele de caietul de sarcini erau făcute special ca să fie achiziționată doar un tip de mașină. Nu mai spun că voiau volan îmbrăcat în piele și așa mai departe. Și au luat 4 mașini, nu puteau să le ia decât de acolo, de la dealerul respectiv. Pădure, tot nu merg, dar a rămas una aici și restul sunt la București, ca să plimbe aia pe la București cu ele, de la minister sau de la Romsilva. Că, normal, acolo la București, dă București, dă mai bine cu hibridul. Aici, deci cu banii de la Direcția Silvică Neamț, deși nu sunt nici banii ăsta, au cumpărat mașini care au plecat la București. Cam asta e ideea. Dar licitația a fost făcută... Și probabil au și ei dotări proaste, că nu cred că stau în clădire normale, clădire care le să le asigure un confort, dar o mașină pentru șef e mai bună decât o reparație la un sediu pentru niște angajați. Absolut. Cum se întâmplă la noi la Neamț. Da, mă uitam, dacă tot discutăm despre BMW-urile astea care încă n-au venit, o să vină președintele care a fost acuzat că are o legătură cu cel care deține reprezentanța și ar fi avut un interes aici. El trebuia să-l numărească primul lucru, acesta, să ceară spațiul public, să vină cei de la minister sau să de facă la poliție, cum pentru ce le folosiți. N-ați văzut că au distrus, au măcelărit legile justiției și fac ce vor ei în țara asta, parcă e, bine, e clar că e tărâmul lor și...
e țara dânșilor. I-am lăsat și noi. Dar și noi suntem de acord cu asta și mă uitam la niște afirmații făcute de un specialist, un articol în G4 Media, un expert auto care spune că mașinile BMW cumpărate de poliția din Polonia cu aceleași specificații ca în România costă semnificativ mai puțin. Cât costă? Cu vreo 10.000 de euro. Mai puțin. 10.000 de euro. Dom'le, deci, cu alte cuvinte, ne batem joc și facem ce vrem și dotate să facem. Cu sisteme care le folosesc polițiștilor. Că cele din Cehia, dacă nu mă înșel, au venit la un preț mai mic, altă firmă, și cu foarte multe dotări de care polițiștii au nevoie. Un cititor automat de numere de matriculare este ideal într-o mașină de poliție. Că ți apare instant proprietar, număr, tot ce vrei să știi, ce are și ce n-are. Dacă țineți asta tot cu dumneavoastră, am făcut o emisiune cu acele peduri. Da. De 600 de euro bucata, nu le-a văzut nimeni funcționând niciodată și s-au dus banii europeni pe apa sâmbetei. Da, cineva s-a îmbogățit de pe urma acelei achiziții. Nici acum nu avem o simplă tabletă care poate fi folosit, poate fi achiziționată foarte ușor. Dacă am dotat mii de secții de votare în țara asta pentru a merge la vot cu acele tablete unde pot fi scanate și se realizează stocarea tuturor datelor, pentru o mașină de poliție nu avem o tabletă sau un mini laptop să poată polițistul să verifice în timp util. Dacă nu funcționează, stați. Încă mai sunt situații în care nu se aude polițist din roman cu dispecerul din roman. Pentru că inspectoratul nu are bani să mai monteze o parabolică antenă care stă în depozit de ani de zile, adică, de 10 de ani. Deci există. Există situații când, dau un exemplu, roman. Eu din Roma nu pot comunica cu oficiul de serviciu că nu funcționează, deși stație prin satelit, nu mai este. Serios? Adică eu pot comunica prin această stație cu polițiști din București. Comunicarea se face prin satelit. Ei, vă dați seama că ar trebui investiți niște bani aici. În montarea unei antene. Că polițiștii pot patrula un Duster nou, modificat pentru polițiști, dotat cu tehnica necesară, să nu mai trebuiască să mai dea telefon la poliție, să facă verificări prin nu știu ce date. Când oprești un polițist în trafic, observi că n-ai semnal, pui una pe telefon, că trebuie să afli niște detalii, dacă permisul e valid și așa mai departe. Nu puteți verifica aceste lucruri în timp util. În schimb, aducem o mașină de lux, mașină bună în opinia mea, e un brand național în Germania, normal ca ei să aibă mașină la poliție o mașină nemțească, că doar nu ar avea. Deși ei au achiziționat mondial foarte multe mașini noi din România, la prețuri mici. E plină Germania de Loganuri și de Dusteri pentru că pentru ei au fost ieftine, dar aveau piese noi. Bun, ce facem cu WC-urile din fundul curții? Nu facem nimic, l-am rezolvat, nu o să rezolve nimeni niciodată lucrurile astea. A fost nevoie de reabilitarea termică a sediului IPJ, unde nu se întâmplă practic acolo toată munca de poliție din județ. Eu nu spun că acei polițiști, colegi de-a mei, să nu lucreze în condiții normale, dar tot s-au făcut acolo niște lucrări de reabilitare. Dacă tot accesezi niște fonduri europene și vrei să faci lucrul ăsta, fă pentru toate subunitățile și posturile de poliție din Inspectoratul de Poliție Județean Neamț. Nu e pentru sediul principal al clădirii, că polițiștii care patrulează stau la Poliția Română, nemodernizată clădirea asta niciodată de când sunt eu polițist și au mai pus polițiștii termopane și au mai adus câteva. Eu v-am zis, dacă polițiștii și-au tot mobilierul și tot ce au adus ei în poliție din toată țara, rămân birourile goale. Mi-a rămânit cu un calculator dotat acum, au fost dotați cu calculatoare. Adică se lucrează în continuare cu materialul polițistului. Cu logistică adusă de polițiști. Da. Domnul ministru, nu știu cum să mă exprim eu, n-am văzut niciun ministru de foarte mulți ani de zile care să-și dorească să facă ceva pentru polițiști, dar domnul Bode a pus poliția asta în cap, efectiv. Am postat, dacă nu mă înșel și astăzi, a postat sindicatul, că am descoperit noi, pentru că ministerul n-a vrut să ne răspundă, că peste 60% din concursurile pentru ocuparea unor funcții de conducere se soldează, dacă pot spune, cu candidatura polițistului care a fost împuternicit pe aceeași funcție. Adică singur candidat. Păi nu-și mai doresc polițiștii dintr-un inspectorat
să acceseze, să evolueze în carieră. Poate. Deci au început să pentru facă, că se să lansează, facă concursuri. Se da? Lansează, el zice, cum vrem, dar noi organizăm concursuri. Concursuri care pot fi fraudate oricând, că nu controlează nimeni. Cu bilețel nimic. Sau fără? Probabil și cu foarte multe ajută bilețele. Chiar și domnul Mavriș a făcut parte din comisii de concurs la EPJ Neamț și a hotărât cine să fie șef de serviciu la un moment dat, chiar la și la Serviciul Ordine Publică. Nu mă poate acuza nimeni din nimic, pentru că aceste concursuri știu toți că pot fi fraudate oricând. Subiectele pot fi date și cu câteva luni înainte, nicio problemă. Ca o ei grijă când candidatului, varianta vezi înainte, că da. Nu, cam acestea vor fi subiectele. Eu la Câmpina am dovedit lucrul ăsta în 2017, n-a vrut nimeni să facă nimeni, nici DNA, nimeni n-a vrut să facă nimic. Punea atunci, că atunci chiar cred că se curăța de toată poliția asta română. Păi rămâneau, poate rămâneau fără șefi, poliția. Sau cu cât mai rămâna cu câțiva. Foarte buni, care din păcate observăm că nu se înscriu pentru aceste concursuri. Pentru că deja se știe, este tras semnalul, candidează unul singur. Bă, acolo singur, e ăla. Nu da, te băga, nu mai pentru că dacă te nimeni bagi... să mai candideze, pentru că știe cine va fi candidat și cine va lua concursul. Deci plus influența politică va exista și după. Despre care șefii au informații care intenționează să participe la un concurs pentru ei, se inventează imediat o cercetare disciplinară bilor, da. Și s-a rezolvat problema. Cei care sunt cercetați disciplinar nu au dreptul care să se înscrie. Care sunt sub efectul unei sancțiuni acum, efectul. Pentru că s-a intervenit la lege. Adică te sancționez, nu ai voie. A fost declarat neconstituțional acel articol din statut care spune că dacă ești cercetat... Poate să inventeze peste noapte, așa să te pedepsească. Da, vă spun din proprie inițiativă că se inventează că fel sfărăit, și fel de cercetări. Ai sfărăit, sfărăit, n-ai sfărăit. Ai călcat cu stângul. Ai încălcat, dacă mă pot spune așa, ai încălcat nicio lege, pentru că inventează ei că ai încălcat ceva. Ca să te sancționeze. Și culmea, primești și sancțiune, IGPR-ul, la mica înțelegere cu șeful inspectoratului, nu admite contestația și te lasă pe mâna instanței, pentru că ei știu că trec ani de zile până te judece în instanță, mulți nu mai acționează, rar mai vedem câte un caz mai câștigă pe la CEDO și vin niște bani înapoi și la polițiști, că și mulți polițiști au câștigat. Cea mai mare, nu știu, neregulă în poliția asta română, am vrut să zic prostie de astea, ca cel care cercetează un polițist să fie în subordinea celui care aplică sancțiunea mai târziu. Adică un polițist din IPJ Neamț, cercetat de polițiști din IPJ Neamț, care sunt subordonați șefului IPJ Neamț, care el aplică sancțiunea mai mult târziu. Să cede la control intern, dar așa e făcută poliția. Mie mi se pare cea mai mare inerție. Nu există, deci să se supere colegii mei de la control intern, că am avut niște experiențe atât de... Nu, dar așa se întâmplă peste tot. Nu știu cum să mai explic. Cede la control intern, se află în subordinea șefului poliției. Direcția controlului intern, în direcția mușamalizare internă, orice vreți, dumneavoastră. Probabil că acolo se execută. Ați văzut la Sibiu niște polițiști care și din vina lor a fost furat acel Duster. Consiliul a propus o sancțiune, șeful IPJ Neamț i-a destituit. Nu contează ce au făcut ei și cât Sibiu. De bune au fost Sibiu. La Sibiu. Da. Cât de bune au fost ei și ce rezultate au avut. Că n-au mai contat că au fost lăudați, că au fost polițiști premiați, nu contează. A venit un proști și v-a luat cheia dintr-un tablou, dintr-un fișit ce era acolo și a plecat cu dasterul. Voi trebuie să fiți dați afară, că s-a adus un prejudiciu de imagine. Dar dacă ne aducem bine aminte, directorul Direcției Control Intern a mers beat prin București și l-au prins polițiștii. Nu a fost prejudiciu de imagine. Directorul Direcției Resurse Umane, domnul Bălțățeanu Paul, am văzut eu acel document, am să intru și în posesia lui, a motivat că nu se impune cercetarea comisarului șef de poliție pentru că a vorbit frumos cu polițiștii, a suflat în testere, nu s-a certat cu ei. Adică vă dați seama, atunci poți era, să vezi și dacă te comporți atunci frumos eram puternicit și urma să candideze singur pentru funcția de director. Și dacă s-ar fi declanșat cercetarea prealabil, n-ar fi putut participa domnul comisar șef Ionică Iulian la funcție. Deci dacă acolo se întâmplă lucrurile astea, vă dați seama că în teritoriul s-a dat mână liberă. Probabil se mai și dictează. Acolo îl vreau pe ăla, acolo îl vreau pe ăla, cine pupă mâna ghiulul baronului local sau partidului. Deci noi am spus la un moment dat și ne-am cansăturat așa, bine, domnule, sistemul măcar, nu se primănește. Măcar faceți așa, numiți politic pe toți până unde vreți. Da, să știm. Și ca să știm o dată, da, domnule, ăla e pus de partidul cu tare. Trebuie să modifice legea, știți foarte bine. Ăla e pus de partidul cu tare. Politica... Deci ministerul ne spune nouă public că nu are o statistică, nu știm câte concurse sunt cu unici candidați care au fost și împuterniciți înainte. Făcut colegii mei repede, au căutat anunțurile, uitați-vă, sunt 60% din astea scoase la concurs,
Vă aduce toți oamenii pe care ați împuternicit și ați ținut împuterniciți peste perioada legală pe funcție, inclusiv actualul locțitor al Poliției Române, oficial domnul Mirițescu, a fost împuternicit și răsplimbat prin funcții ca să poată fi unicul candidat din toată poliția asta română la funcția de locțitor. Domnul Mirițescu, care a rezolvat cazul cu incendiatorul din vestul țării, nu știu nici cine a dat foc la acea mașină. Nu țineți minte că a zis explozia de la Arad. L-am trimis pe domnul Mirițescu să facă nimic, că nu avea nicio competență. Că adică mai promovează parchetele, promovează pentru că n-a făcut nimic. Nu știu ce se întâmplă. Dăm niște exemple și spune niște nume pe care le avem acum în funcție, că doar nu am inventat nimic. Așa este. E clar că există un control dumneavoastră, știți foarte bine, cum știu și eu foarte bine, că suntem avem experiență de acum, vorbim de zeci de ani de experiență, mie și grață că mă gândesc la sistemul polițienesc din România, la lucrurile care se mai întâmplă în interior, la modul în care se trag sforile ca unii sau alții să fie scăpați de diverse dosare sau alții să, dacă vorbim de promovări, să fie promovați, să fie ajutați să ocupe anumite funcții. Dar este simplu, domnul Cândar, în momentul când tu l-ai ajuns pe un sprijin politic să ajungă într-o funcție, că aici vorbim în România de mafie, iar sistemul Ministerul Afacerilor Interne este o mafie, poliția este o mafie. Poate să spune ei ce ar spune. Este clar o mafie. Mafie. Și dau un exemplu după care este manual. Proaspăt. Tu când vii cu bilețelul și l-arunci la un șef de la ambulanță și îi spui eluia, ajută-l pe ăsta că-i cumnată mi-o să promoveze un examen. Păi despre ce discutăm? Despre ce ceva foarte grav. Despre un trafic de influență. Păi, traficul de influență, trafic de influență. Mare nu vorbim de influență. Vorbim despre un ofițer care a făcut treaba asta și care trebuie să fie cercetat să dea socoteală pentru care a, ce a făcut. Știm noi că a făcut odată, nu mai știm și alte lucruri. Și alte dăți. Nu știm ce au făcut și alții pe alte concursuri. Exact. Cine știe? Prin poliția asta acum, sau prin alte... informații circulă, sunt informații diverse privind organizarea unor concursuri. Dar să știți că... Eu am reclamat organizarea unui astfel de concurs la EPJNM și Degea mi-a trimis solicitarea înapoi și a spus că nu facem nimic cu ea. Că Degea nu e de competența noastră. Degea general, domnul Vasilescu, care a fost șeful Poliției Române, e cel mai vrut. Nu sunt nimic. Elemente suficiente sau ce? Găsesc până la urmă un procuror care să plece și să spună, da domnule, aici s-a greșit. Eu am făcut acea informare că urmează să fie fraudat un astfel de concurs și domnul Doroftei a trimis o doamnă de la DGA care a și spus în sală, că, nu știu care e treaba mea pe aici, că m-a trimis șeful ca să ce. Să vă zic și eu, nu fraudați concursul și a plecat. Vă dați seama cum s-a rezolvat problema. Bilețele și astea sunt așa la... La ordinea zilei. La ordinea zilei. Nu ne facem bine, am trecut 30 de ani, 30 ceva de ani. Eu sunt de 29, vreau să trec și de 30. Și domnul Mavreș nu l-a acuzat de nimic și domnul Băietanu, nu știu cu ce a greșit, de au rămas amândoi fără urniți, că am înțeles că domnul Mavreș nu va mai primi și va aplica la PS. Sistemul decembrie, pentru început retrage acest certificat ca să scape de polițistul care a greșit, așa să-și rezolve singur problemă în instanțe. Fostul șef al ideea e că pensia este foarte mare. Polițiștii de acest fel, 10.000 de lei? Polițiști relaxat. Ei cu siguranță au primit salarii de excelență în trecut și o să îi găsesc, dacă cineva ar vrea să verifice, la perioada aia, ar da? Putea constata că au rupt sâmbetele și duminicile prin comenzi, acțiuni și așa mai departe. Credeți că a văzut la Deci ce a fost acolo, nu? Eu am găsit niște note prin care se solicitau orele suplimentare pentru niște șefi și am să le fac publice la un moment dat, că o să vă speriați de ce scrie acolo, solicit suplimentarea cu, nu la 160, 240 de ore într-o ore lună. Suplimentare? Deci vă dați seama, era război în IPJ Neamț. Cum nu? Înseamnă că au dormit în poliție? Da. Dar asta de ce? Ca să le crească pensia? Ca să-și poată face la 6 luni. Nu. Deci au făcut în felul următor. Să spuneți dacă am dreptate sau nu. Deci în 6 luni și-au pușcat o salariul de excelență și au venit cu ore suplimentare, multe comenzi, multe acțiuni făcute în ziua în care, deci dacă ești la comanda unei unități subunități, nu ești plătit 24 de ore sâmbătă, de exemplu, pentru că ești la comandă, că nu stai tot timpul acolo. Dar în timpul ăsta mai organizezi o acțiune și participi 8 ore și ai își făcat din start niște bani. E furt din banul public. Da, de când deci, tot da, exact. Acum deci, la EPJ Neamț este auditul de la minister. Deci, i-am sesizat. Dacă cum au venit. Și nu știu dacă... Este foarte simplu. Verificați polițiștii care au lucrat sâmbătă. Deci vreau să spuneți că există polițiști da.
care au 240 de ore suplimentare într-o lună. Au cerut să le să poată lucra. Nu mai știu dacă și... Normal că s-au obținut și dreptul ăsta. Bun, asta ce înseamnă? Dacă au lucrat să mă trebuie... Nu știu ce au făcut. 48, 4, s-ar duce dacă mai dar prind... Dar ce ați simțit dumneavoastră din orele astea suplimentare lucrate de acei șefi? Că da, n-ați căzut infracționalitatea în stradă, n-ați căzut nu știu ce, nu crește încrederea populației în... În poliția română, din potrivă, scade din ce în ce scade bugetul, mai mult. Adică scade bugetul, că asta e clar. Reversul medalei este că cel guralif ca mine, care scoate la iveală lucrurile astea, celui guralif ca mine, șeful PJ Neamț îi dă în cap, îl sancționează pentru abateri disciplinare cu reduceri salariale. Mai nou, voi fi trecut într-o funcție inferioară de agent 4, care înseamnă agent debutant. Debutant am venit în poliția română, probabil debutant. Deci noastră, pentru că sunteți... Mai urmează să mai fiu dat în tutelă la un polițist venit din școală. Pentru că sunteți vocal, aveți de pătimit. Au arma asta, ei, cercetarea disciplinară și toți cei care efectuează cercetări sunt slugile șefului și fac ce spune șeful. Nu ce... Ori să iasă cândva și le ai veală. Nici în instanță încrederea nu e 100%, dar tot există un judecător cu capul primar care să vadă ce greșeli sunt acolo. Cam asta se întâmplă și vedem de ce nu merge poliția română bine. Nici opinia publică nu reacționează, din păcate. Da, da, haideți că până la opinia publică eu mai cunosc câteva lucruri. Deci recunosc că nu atât de mult. Opinia publică, cetățenii nu știu prea multe din curtea poliției. Cele mai multe lucruri din curtea poliției sunt cunoscute de către cei care lucrează în sistem. Eu nu văd, la dumneavoastră v-am mai spus treaba asta și a spus de acord cu mine, nu văd o solidaritate. Păi sunteți acum, ați ajuns să fiți singur, bași ca să mă uită unii și chiorești la dumneavoastră, probabil pe motiv că ce mai vrea bă, ăsta de nu ne mai lasă în pace, că uite, s-ar putea să trimită de controle. De pe plantația cuiva, știi? Exact. Sau se supără ministerul, că și-a colantat mașina cu mesaje care deranjează, cu mafia din poliție, jos mafia din poliție, jos mafia din minister și așa mai departe. Ba că este, uite, se duce la emisiuni și ne critică, nu le convine. Adică vor să fie un sistem, de fapt e ca o mafie, așa funcționează. E clar că vor să te execute și dacă vor să te execute, caută. Cum spus domnul Bode. Caută și te execută. Dânsul vrea să stârpească mafia, dar mai tare... Dar să înceapă cu ei acolo. O sus. Alimentează. Uite, mulțumim, Alex, pentru această fotografie minunată. Asta e din județul... Na, nu, e din Neamț. Da, noi, da, ba, și cred din Neamț am avut... Cred că... Da, încă mai sunt astfel de... Mai avem astfel da, de WC-uri. Da, de cineva. WC-uri... Dar sunt posturi de poliție la... care stau să... Dărâne pe polițiști. În județul Neamț. Acum se supără colegul meu care e la 100 donare de sânge. Avem un polițist din Neamț care a donat de 100 de ori sânge până acum, în câțiva ani de zile, a donat o damingeană de sânge pentru sănătatea altora. El lucrează frumos, într-un post de poliție care mai are un pic și se drămă și își crapă singur lemnele la post și până se încălzește postul trebuie să plece acasă ca terminatura. Cam astea sunt condițiile și se reabilitează termic sediul inspectoratului de poliție. Eu cred că prima dată un manager trebuia să gândească la pălmaș să le el oricum stătea în niște condiții extra de 5 stele, că vă dați seama că nu avea un birou ca un post de da, poliție. Poliția, sediul poliției Neamț, că la asta vă referiți, nu arăta rău, cuprit de rău, adică erau alte priorități. Eu zic, prioritatea de poliție, erau da. Posturile de poliție da. Cu banii ăștia. O să zică cineva că banii, vorba de finanțări cu fonduri europene, poate au fost destinați cu destinația sediului. Nu au fost destinați neapărat pentru începe. Clădirea nume. Adică suriceți bani și pentru ce? Posturi de poliție, că primești. Dacă, și de ce n-au și dacă vrei, faci. Dacă nu vrei, te gândești numai la ce apropiați. Eu nu zic, am spus și mai devreme, că sunt, deci colegii lucrează, polițiști lucrează în sediul IPJ, că asta e, este acolo. Sediul lor, dar să ne gândim un pic și la cei de la un post de poliție, unde nu cred că e chiar așa ușor, că la un post de poliție, un polițist de la un post face ce fac toți ceilalți din inspectorat. Economic, ordine publică, silvic, cercetare penală și așa mai departe, patrulare, le face un om singur. Ei le fac separat, pe leniții de muncă. Eu am fost la un post de poliție într-un sediu acum câțiva ani, ori la Podoleni, ori la Costești, nu mai țin minte. Oameni departe. Buni, deci nu glumesc. Era tavanul, era picat. Și acum mai erau două sau trei camere, într-o cameră era dar tavanul, tavanul picat. Sediu poliției și aparatură și noastră puteți să-mi confirmați. E o aparatură cumpărată cu fonduri europene, cred că fondurile necesar, de preaderare. Într-adevăr. Da, în posturile de poliție da. Era acoperită cu... Da. O bucată de sunt niște sisteme hardware care
Exact. Alea funcționează, se transmit date. Se... Dar știți că a fost o poveste, o poveste, nu e o poveste, că nu se povește aici. A fost un nene ministru, îmi scapă numele lui, care a avut el probleme și cu DNA-ul după aceea, din zona Bihorului, de pe acolo, de pe undeva. Nu, șef de poliție român, care a desfințat postul de poliție. Opa. Popa. Care a făcut pe toți polițiștii bețivani și a înființat 700.000 de euro. Da, exact, și a înființat secțiile de poliție rurale, dacă vă aduceți aminte. El a vrut să desfințeze sediile posturilor de poliție, deci să desfințeze posturile și sediile automat. Și a constatat, după ce au făcut o groază de demersuri, bani cheltuiți, au constatat că nu putem face treaba asta, că noi avem posturile dotate cu aparatura aia prin, cumpărată cu banii europeni. Să desfințezi și ești obligat să ții nu știu câți ani n-ai, să ai grijă. Nu să funcționeze poliția română fără așa ceva. Cade tavanul în sediul poliției române unde, în încăperea unde sunt instruiți agenții de siguranță. Încă din primăvară am făcut o sesizare la inspectora domnului, este foarte frig în această încăpere, nu putem să ne desfășurăm anumite activități. Au venit, au reparat și din nou s-a stricat și este frig și nu s-a făcut nimic. Tot eu sunt de vină că îndrăznesc să ridic... Adică să țineți gunoiul sub preș acolo. Că le mai fac dar și public. De ce? Pe asta îi deranjează. Că, uite, când rău nu are ce face și vine, face pozile, le lansează în spațiu public să arate, uite, în ce condiții muncesc polițiștii. De ce colegii noastre nu... V-am mai întrebat, cred că, de 1000 de ori. Dar poate ați mai găsit și altă variată. Sistemul ăsta a devenit un sistem latent de o vreme încoace și nu înțeleg de ce. Explicația pentru polițiștii tineri este că dacă vii de la 1500 de lei salariul la 4000, 5000, nu îți mai arde nici de protest și n-ai să mai protestezi niciodată. Că adică sunt mulțumiți. Ți-e frică să nu sunt mulțumiți, dar față de ce aveau înainte, e totuși ceva. Dar greșesc că nu se gândesc la viitor. Că ei vor rămâne în sistem cel puțin 20 de ani. Păi sistemul ăsta trebuie să evolueze. Nu se dea înapoi. Din păcate, ei nici nu sunt instruiți în școală, sunt care ar mai fi vocali și șeful le spune, vezi că îți trântesc două, trei cercetări prealabile și ți-am închis gura. Polițiștii ar trebui să fie cercetați de polițiști din alt inspectorat, nu de cei care sunt subordonați șefului, că așa am pățit eu și execută ce spune șeful, nu ce vinovăție găsesc ei sau nu. Da, da, da. Pentru că șeful, șef și el, până la urmă, ați văzut la Sibiu? Nu, eu vreau să-i destitui pe polițiști. Stai, domnul, un pic, dar au greșit, într-adevăr, s-a furat mașina. Dar până la, dar până la urmă trebuie să-i dea afară. Măsuri pe care le poți da, nu? Păi prejudiciu de imagine. Păi cam care ar fi? Director de direcție prins băut? Băieții ăștia, așa aveau ei de ani de zile cheia într-un panou acolo. Că a venit mintea omului să ia cheia și să facă poate și știa, circulație poate, prin... Poate văzut-o. Nu, a luat la întâmplare și a dat din telecomand și a văzut care mașină... Așa a plecat. Da. Eu nu zic că nu trebuiau pedepsiți polițiștii, dar parcă... E o gafă, dar poate e prea aspră. Punând în balanță decizia față de alte abateri mult mai așa și au adus și acelea un prejudiciu de imagine, domnul Vasilescu se întâlnea cu interlopii la ceas de seară să negocieze respectarea legii la mormântare. Polițistul care... A dat acele imagini, a fost trimis prin Harghita și a câștigat în instanță și are și luat bani înapoi personal de la cei care i-a dat și pe persoana fizică și așa trebuie făcut, că dacă șefii vor plăti și de buzunarul lor, probabil nu se vor gândi de ori înainte de a lua o astfel de decizie. Sunt și consecințe extrem de grave că la Cluj un polițist s-a împușcat în cap. Tragedie. Părerea mea că din cauza unui șef nu spun că ar fi așa, pentru că șeful lui, împuternicit de șeful inspectoratului Cluj, se comporta cu ei ca cu niște sclavi și le vorbea urât și îi forța să-l treacă ore suplimentare sâmbătă duminica și el nu-și călca pe acolo. Și polițistul care se spune că a făcut aceste lucruri s-a împușcat în cap. Omul care lucrează cu legea să inspectoratul a trebuit ras. În sensul, tot cine a greșit, toți cei care au greșit până acum trebuiau. Ce mai caut acolo? Că nu e numai unul care a greșit. Că puternicile astea nu le face șeful IPJ că vrea el. Dom'le, avem, îl împuternicim pe ăsta, pe ăla. El se credea acolo, nu știu cum îl cheamă pe comisarul ăsta, Dumnezeu, Dumnezeu, vorbea el cu ei, el era, trântea, făcea, dădea afară. L-au mai și înregistrat, l-au mai și... Acum e și vina polițiștilor, eu le-am mai spus, băi, voi într-un colectiv sunteți 30-40, omul ăla e singur.
Păi ce lăsați să-și bată joc de voi? Puteți da atitudine, normal. Dar nu lăsați unul să urle singur, că se întoarce sistemul împotriva lui, îi dă la picioare și după aceea dă drept exemplu, uitați ce a pățit Cănărău pentru că a avut curajul să vorbească, voi trebuie să tăceți de azi înainte. Da, e și un exemplu. Nu neapărat eu, dacă acel polițist avea un scut în jurul lui și erau 30-40 de polițiști care îl susțineau și bineînțeles să-l încurajau, lucrurile ar fi stat cu totul. Sau în un inspectorat de poliție, unde e majoritar un sindicat, dau un exemplu, sunt 1000 de polițiști. Păi dacă ar fi fost la Europol 5-600, altfel ar fi stat lucrurile, că s-ar fi negociat altfel. Așa este. Așa sunt majoritar la alt sindicat, care și-a trimis un șef în Parlament și așa mai departe. Din păcate sunt polițiști care nici nu știu la ce sindicate cotizează și câți bani dau. Pentru că nu-i interesează. Adică e mai cumva din inerție. Mai din inerție și probabil când se vor trezi la realitate... Ce fac sindicatele? Păi care pot să facă, fac și ele cât pot, care nu... care ar putea să facă și sunt mai puternici, nu fac nimic. Împotrivă, fac blat cu angajatorul, că așa e. Și s-a dovedit clar la semnalele acordului că au venit trei sindicate care nu aveau nicio treabă cu... și au semnat ele acordul ca să fie semnat, gata, s-a închis, s-a terminat, au polițiști acord. De dragul de a avea un acord colectiv, că așa spune legea că trebuie să avem. Păi ăla trebuie negociat la sânge, pentru că acolo poți să impui niște chestii care îi ajută foarte, care le ajută foarte... Da, ceea ce se întâmplă e și din vina polițiștilor care nu se implică. Cei mai mulți dintre colegii noastre sunt mulțumiți cu ceea ce au. Le este teamă să ia atitudine ca nu cumva șefii să se răzbune, să gândim un pic la punct. Peste 5 ani ce or face ei. Atunci trebuie să... Nu acum, domnule, acum e bine, am 4.000 și ceva de lei salariu, înainte nu lucram deloc. Ce sunt mai care fac, vin din învățământ, sunt care vin din teologie și se fac polițiști că e salariul cât de cât mai mult, dar nu asta trebuie să fie principala motivație, de aia am un salariu. Salariul ăsta la anul poate să fie mai mic, poate să nu mai fie deloc, deloc, da. Poate să-ți impune ministerul niște condiții de muncă mai grele față de ce ai acum, dacă tu taci și nu spui nimic. Pe mine asta mă dorește mai mult, că polițistul trebuie să fie curajos, polițistul trebuie să fie cinstit și corect și să nu se lase batjocorit. Din păcate... Majoritatea dintre noi stăm și acceptăm ca unul singur, care n-are niciun merit. Eu aș întreba, a fost numit un șef împuternicit undeva în apropiere și s-a lăudat la un moment dat, da, eu de ieri am fost împuternicit, vom veni și vom face și vom drece, aveți grijă. Eu o singură întrebare îi punem, cât ați luat concurs, domnul? A, fără concurs. Lăsați, ne vorbim în pace. Da, asta avem nevoie de, noi avem nevoie de un lider, nu de un căprar. Politica asta împuternicilor este una păcătoasă și nu face decât să păstreze influența politică asupra, asupra distruge sistemul politic. E măcinată. Deci, mie îmi pare rău că spun și probabil lumea zice că exagerează, vorbește că Cănărău spune, e măcinat sistemul ăsta, la un moment dat cade. Și nu se mai poată polițiștii care încă mai vor să facă ceva, nu o să nu mai poată face nimic și o să vedem cetățeanul de pe stradă cum o să aibă de suferit. De ani de zile zic că sunt situații când e o singură patrulă în tot orașul, nu interesează pe nimeni. Până că se întâmplă un enorm. În Piatra Neamț la fel, în alte orașe la fel, în Iași câteodată o singură patrulă pe o singură secție, Bucureștiul... Stau mai bune pentru că ei au din școală mai mulți când... Îi mai bagă în practică la sfârșit de săptămână. Foarte mulți, foarte multe locuri sunt alocate, dar nici acolo situația nu e chiar așa de bună. Păi au fost în jur de 1000 de polițiști la ei pe jenanță. Au fluctuat așa, 1900. Păi când erau tot 1000 de polițiști, la Roman erau 70 de agenți de siguranță. 70. Și mai sunt 15. Care asigură și ăștia și mai au și concediu și liber și nu știu ce. La Piatra Neamț la fel. Nu vrea să gestioneze nimeni corect situația asta. Managerul principal și chiar și ceilalți manageri spun că da, e treaba ordinii publice. De ce să ne amestecăm noi din alte structuri să patrulăm pe străzi? Păi să avem pardon, suntem polițiști. Da, să ne patrulăm noi. Gărzile patriotice, nu mai înțelegi, uite. Doi polițiști în tot orașul. Da, deocamdată noi suntem pericolul atât de mare, interfața asta și noi ne luăm bătaia în stradă și muștruleala în stradă de la cetățeni, că veniți târziu, că n-ați ajuns, că nu faceți nimic. Stimate domn, zic, noi doi
suntem în tot orașul. Asta e, mai mult atât, nu avem ce face, mai bate și pe la alte uși și mai striga și la alții care nu știu să-și gestioneze resursele umane în așa fel încât să fie cât mai mulți polițiști pe stradă. Da, erau niște politici la un moment dat, din câte țin eu minte, erau patrule mixte cu poliția locală, cu jandarmeria, nu? Nu mai, se mai practică. Dacă n-ar mai fi jandarmi, vă dați seama că nici polițiști n-ar mai putea patrula pe străzi. Că la sunt un moment dat, zile în când vin jandarmi nu și mai multiplicăm un pic noapte, da. O patrulă, un polițist și un jandarm. Adică cei doi eu, polițiști când m-am făcut polițiști, cumva. Intrau 20 de patrule pe noapte în Roman. Iar acum e una 20. Dacă sunt două. Un caz asta fericit. La un moment dat am fost și cercetat că spun în spațiul public, că dau informații cum sunt repartizați polițiștii, domnule, dar dumneavoastră când spuneți în comunicate că de ziua marinei vor acționa 300 acolo, 400 acolo, nu știu de unde scoateți, că n-au cum să fie atâția polițiști, atunci nu mai divulgați nimic. N-ar rezolva adică problema, informații clasificate, l-ar sancționa pe cel care are curajul să spună. La EPJ Neamț avem, dacă ne uităm pe site-ul inspectoratului, echipa managerială. Un singur om de ani de zile. Întors, împuternicit, plimbat, ilegal. Eu nu știu, DNA-ul, dacă ar dar, face ce s-a făcut acolo, la Cluj, nu la zic că neapărat la EPJ. La este o ciudățenie, că sunt și două posturi de adjunct. Nu poți să ții care nu în spate un inspectorat un singur om. N-ai exact. Cum. Dar știi ce cred eu că se întâmplă acolo? Eu cred că există o presiune, din punctul meu de vedere, pentru cele două posturi, cele două funcții. Cred că există asta și nu informațiile pe care le aveam. Cât cum se bat partidele în cap? Cred că e o bătălie niște partide care să-și impună acolo niște oameni. Deși polițiștii mai bine nu trebuie să fie polițiști să-și aleagă ei pe care nu. Sunt atâți profesioniști în IPJ care ar putea fi șef să ferească Dumnezeu. N-ar trebui să fie și ei puțin mai orgolioși așa. Adică, domne, totuși sunt un polițist. Nu mă pune pe mine la punct sau îmi gestionează activitatea sau mă ghidonează un om politic. Ca să fii lider și să gestionezi un colectiv, poți fi bun, foarte, foarte bun polițist pe linia ta de muncă, dar e incapabil să faci treaba asta ca manager. Că nu se compară, nu prea se pupă una cu alta. Trebuie să fii, în primul rând, lider. Ei, mulți încă se mai cred comandanți. Și ei trebuie ce să faci ce corect, nu? Ei, dacă te-ai împotrivit, hop, cercetarea, hop, adică tot ți s-a închis poarta să mai participi e sistemul ăla, la ceva. Nu, ce spun eu este corect, da? N-ai dreptul la opinie, nu? Aveți în carne și oase, deci, dacă cumva rezultatul spui ceva, abuzurilor, da. ești luat la ochi și pedepsit sau nu, se caută deci în nu încearcă papură. Nimeni să rezolvi problema. O las așa, de ce problema face? Se acutizează, dar îl cercetăm și îl sancționăm și nu știu ce, mai facem închide gura, nu neapărat numai, că nu sunt numai eu, mai sunt și alții care mai vorbesc. Și au de suferit, eu cunosc polițiști foarte buni și care ar gestiona inspectoratul ăsta de a merge pe roate, pentru că nu s-au lăsat influențați de mentalitățile astea învechite care încă mai sunt prin sistemul ăsta și pot face lucruri bune, adaptate la zilele noastre. Imediat se închide portița, hop, cercetarea, hop, sancționarea și dacă vrea șeful să stai mai mult de 3 luni pe tușă, îți dă o sancțiune de aia sub efectul care ești timp de un an de zile și un an de zile am scăpat de polițistul ăla bun, nu mai poate face absolut nimic. Adică ești la mâna lor cu alte cuvinte. Da. Ești la mâna șefului, în sensul că eu am mai spus, nu poți cerceta un polițist tu care ești comandat de șeful care aplică și sancțiunea, care dispune și cercetarea. Păi ce-am făcut? Ce rost mai are cercetarea aia? Corect. Că nu mai are niciun rost. Dar ăsta e sistemul, așa funcționează. Sunt niște formalități. Ei convoacă un consiliu ca să poată da o sancțiune mai gravă. Mai nou la EPJ Neam, sancțiunile nu se dau în funcție de gravitate și de prejudiciu, se dau în ordine cronologică, dacă începem cu mustrare, trebuie să terminăm cu destituire, că așa e treaba. Nu mai contează dacă s-a greșit sau nu, ce a greșit, ce... Adică când își pună minte să facă ceva... Pentru că am protestat în fața sediului inspectoratului, am primit sancțiune, că eram în uniformă. Păi da, sute de proteste le-am făcut în uniformă. Dar ce e interzis să protestați dacă în n-am trecut avertizmentele verbale, în proces verbale scris o prostie inventată de un comisar șef care acum e șef de secție, demontată de mine cu ajutorul IGPR-ului, pentru că n-am făcut treaba asta, hop, sancțiune disciplinară.
cu amânarea pe funcție inferioară, adică nu mai discutăm de o mustare scrisă sau pe un... Deci noastră acum, de fapt, nu faceți altceva decât să vă apărați? Sunt cercetate mai multe... Păi probabil e și o tactică să lovim individul din toate părțile ca să nu-i mai dăm timp, să mai și ei gândească sindical. Să mai vadă când rău că pică tavanul de la poliția romană. Lasă să ducă în instanțe, să facă plânge, să facă contestații, cam să greu, se plimbă. Sincer, și e singur, e cam greu, dar n-am ce să fac. Domnul Soianu probabil gândește că la un moment dat trebuie să cedeze polițistul în veci. Nu știu care o să cedeze primul aici. Deci, până în momentul ăsta, nu voi alături sau poate așa, la nivel declarativ, aveți niște colegi care, bravo Ioane, te susține, nu știu ce, dar devenim... Nu simt o căldură. Nu simt o căldură lângă mine doar cu aceste afirmații. Nu, n-au curaj. Asta cred că este o caracteristică probabil se gândeau, a noastră. Cănăru este așa de buralif și de pentru care în spate un sindicat. Nu, domnule, pentru că așa am fost eu și sunt și voi fi întotdeauna, că nu eram lider de sindicat, când mă certam cu șefii care nu o gândeau cum trebuiau să da, gândească. Îmi amintesc ce supărare era la un moment dat, cred că acum 2-3 ani, la Poliția Neamț, că dumneavoastră ați tras un semnal de alarmă la vremea respectivă cu privire la aceste WC-uri din fundul curții și ați făcut, cred că, niște fotografii. Scandalul de pe lume. Le-ați și prezentat. Dom'le, uitați, normal, nu sunt condiții în care să muncească, nu numai un polițist, dar orice om, nici ăla de la privat, nu poți să-l bagi într-un sediu. Să-i cer performanță care un polițist care stă în frig, pică tavanul, post, și... care nu are unde să spăla, exact, să facă exact, un duș. Exact. Sunt situații când lucrezi, dar, nu știu, în condiții extreme de temperatură. De ce s-au supărat și n-au încercat să rezolve problema? Au venit cu niște idei, dar nici alea nu au fost bune. Nu era mai simplu. Ca să nu zic alt cuvânt mai dureros. Adică să ajungi într-o funcție de conducere trebuie să fii și capabil să meriți funcția aia și să... Eu așa am gândit eu, că talentul ăsta de a fi lider te naș cu el cumva și dacă ești capabil pe traseu ți-l mai îmbunătățești, trebuie să ai și niște studii în sensul ăsta. Unii le-au aplicat tocmai pe dos. Ei au înțeles din niște studii de astea de management că trebuie să fii dur și trebuie să dai la picioare ca să te afirm că tu ești. Asta contează. Deci când ajunge cineva, 90% dintre polițiștii care ajung în funcție de conducere, se gândesc, gata, am oamenii mei, sunt ai mei și îi fac eu și direct. Nu, suntem alte coleg, venim amândoi la poliție, la serviciu și după 8 ore plecăm toți acasă, adică nu vin la anexa gospodărească nimănui polițiști la muncă. E, unii cred așa, își dezvoltă deodată acest simț al proprietății și cred ei că suntem stăpâni. Și n-au scăpat de comportamentul ăsta. Și ce mă deranjează pe mine? Macină chestiile astea instituția și nu o să mă... Probabil va fi prea târziu. N-aș vrea să ajungă în situația asta. Deja e încădere liberă, că se vede. Se vede, așa și nu recunoaște nimeni. Dar nu numai poliția. Multe instituții publice. Corupția este generalizată. Efectiv, geme corupția în țara asta. Prin toate instituțiile publice și sunt o groază de exemple. Însă mă gândeam că au trecut 30 și ceva de ani, 33 de ani de la Revoluție. Nu s-a întâmplat nimic. Democrația asta. Tot ne-am plâns, aduceți-vă aminte, în anii 90. Bă, că nu mai scăpăm de comuniști ăștia, mai țineți minte. Face pe vremea comuniștilor. Bă, că nu mai scăpăm de comuniști ăștia. Stai să vezi că după ce pleacă cu milițienii la pensie, dacă tot vorbim de poliție, de sistemul ăsta, să vezi ce bine o să fie, o să vină oameni ca lumea. Pe naiba. Au plecat niște oameni care se pricepeau, că nu toți milițienii erau. Eu am zis că pui de milițieni câteodată au fost mai periculoși decât chiar milițienii, pentru că n-au gândit pentru ei, au preluat și au mai și îmbunătățit tacticile astea și mentalitățile învechite astea comuniste și o perioadă de timp a fost foarte greu. Dar acum avem un sistem tine, domnul Cănărău. Sunt băieți de 30 de ani. Există această pârghie a lațului, sunt prins în laț și nu mai dai voie să plece. Cei care au 45 de ani acum sunt născuți în 77, da? Născuți în 77, la Revoluție aveau 12 ani. Ar trebui să aibă siguranța aia pensiei în buzunar, adică să fie un pic mai... Nu, dar ei nu vor să îmbunătățească, să pună umărul ca acest sistem să se, probabil să se schimbe că sunt în sensul bun. Care și vor. Și nu, le place, nu se complac. Este bine unii și... se complac și alții pupă mâna, preferă să lingușească șeful și să-l perie în fiecare zi. La un moment dat se întoarce roata și vă dați seama că șeful nu o să vrea să mai țină lângă el un pilos și un...
Pentru că la un moment dat va fi tras și el în piept și va fi păcălit și... Da, este și o fugă după funcții, sunt mulți care pândesc funcții și doresc, care își doresc funcții. Și de ce fug polițiștii după funcții? Pentru că nu mai există o responsabilizare a șefilor, a polițiștilor față în funcție de conducere. Polițistul este sigur că dacă ajunge într-o funcție de conducere cu ajutorul sau fără ajutorul cuiva și dacă pupă mâna în continuare, salariul e salariul, nu îl trage nimeni de mânică. Face ce dacă vrea, a greșit, face ce vrea, face ce se spune, nu mai are self-control, adică nu își mai controlează el singur. Salariile manageriale, salariul de merit, ori suplimentare, nu vrea nimeni să verifice. Sporuri peste sporuri. La EPJ Cluj s-a dovedit, sper să, eu am solicitat personal și am făcut și o plângere în sensul ăsta la DNA. Doamne, încercați varianta de la Cluj în toate inspectoratele de poliție din România și cu siguranță veți găsi exact ce s-a întâmplat la Cluj. Cred că noi vorbim aici la Roman TV. Numai că acolo s-a spart buba, de trebuie să moară oameni. Ce? Ca da. Să ce? De 4 ani vorbim despre aceste lucruri și mă refer special la sporul ăsta de merit. Dar nu există lucrare de excepție făcută. Și, exact. Am să ies în spațiu public cu niște note de fundamentare pentru l-am văzut, salarii de astea de excelență. Eu le-am publicat. Mai calde, altele și mai pentru polițiști urăte. Care pleacă cu coada între picioare din sistem acum fără ornis. Și o să vedeți pentru ce motive s-a propus salariul de excelență. Că e bun, care îi crește că nu baza cu 50%. 50%, 50%, 50, 40, 30, 30 pentru fraier, da, 50% oricum, pentru... Când bagi 50% la șef, dar cum dai baza la șef? Șef salariul ăsta de excelență când el nu are performanță în jurul lui? Păi nu trebuie să exceleze. N-a spus că-i cu minte, că, dacă nu face, avea, că nu face scandal, că deci dacă el academia. Gestionează 50 de polițiști, păi dacă ar fi 20 premiați, îi dăm și lui salariul de excelență. Dar să vedeți compartimente și birouri unde polițiștii în subordine nu sunt premiați. Dar șeful ia salariul de excelență, că ce? Că-i cu minte, scrie acolo. E bun, e cald, e om, nu-l reclamă nimeni, nu le pasă nimeni. Nu le pasă, știu că am tratat subiectul ăsta și, da, și aici am vorbit de nenumărate ori. Păi eu mă gândeam că poate se opresc sau poate alții se autosizează și fac ceva. Nu, nimic. N-am nicio treabă. Și continuă cu, mi se pare o mojicie, mi se pare un tupeu fantastic să continui și să-ți bați joc de banul public exact. Tu spui că merită nu știu care sport de excelență, dar nu justifici nu trebuie să-l obții o lucrare de excepție. De câte lucrări de excepție ți-au zis dumneavoastră? N-am auzit, pe Jeneamț, și sunt o grămadă de polițiști care au luat și anul trecut și am luat și anul ăsta excelență și nu știm de ce. Și te speri. Pentru lucrări de excepție. Dom'le, trebuie să faci ceva excepțional. În afara atribuțiilor din fișa postului, zic eu, sau îndeplinindu-ți atribuțiile alea, dar să ai niște rezultate fantastice. Nu, nu este așa ceva. Eu am trimis o sesizare către șeful IPJ Neamț, așa, făcută într-un fel la mișto, dacă mă pot exprima așa, și am zis pentru cazul fetițelor care au fost înjunghiate atunci de către tatăl lor, eu zic că merit, domnule, un salariu de excelență și eu, că doar nu... Că ați intervenit și v-ați făcut treaba. Să vedeți nota de fundamentare a polițistului care a rămas fără certificat ornic și s-a pensionat, o să vă speriați. A, nu, domnule, nu se impune. În ce an, în ce an e caldă salariul de excelență? Poate ne transmite și nouă documentul ca să-l facem și noi public pe căile noastre. Facem totul la un moment dat, că nu mai da, măcar pot atât. Fi ascunse lucrurile astea. Și ne mai gândește în țara asta și vreau prea, o schimbare, măcar să nu deci spună că nu am luat de prea, mult niște informații. Da, normal. Uite că sunt niște informații. Pe probe. Da, n-aș vrea să adică vreau să încheiem într-o notă optimistă, să vedeți și noastră, întotdeauna am încercat să încheiem într-o notă optimistă, știți că așa e, până la urmă nu tot sistemul ăsta e așa. Nu e putere, dar nu e nici rău dacă vine cineva și spune regulile astea. Și nu-i dai, urmă, peste, nu-i dai peste dacă degețele. Îmbunătățim dacă îmbunătățim munca asta de poliție, avem de câștigat, ar avea de câștigat toți, cetățeanul toată primul. Lumea și polițiști. Da, dar sistemul este putred, vă spune, orice ar fi, orice eu, ar fi, e clar că e putred, însă... Nu știu, șansele sunt mici să mici ne mai revenim. Mai cel puțin în suta asta de ani nu se mai întâmplă nimic. Poate să vină un altcineva care o voință să schimbe tare, radical. Politică, zic eu că... Domnule, și dar cei care sunt ceva, acum domnule. La conducerea țării ar trebui la un moment dat să-și dea seama, domnule,
prea mai putem. Copii avem și noi pe stradă, nepoți avem și noi pe stradă, care oricând pot păți ceva din vina noastră că am fost proști și că am stat la conducerea țării, nu ne interesa decât să furăm pentru noi și să ne peste ce se întâmplă peste 15-10 ani. Domnul Cândăru, copiilor nu sunt așa școlii din România, domnule. Dar nu chiar toți sunt așa de... Ei, lăsați că ăștia care sunt prin ministere n-au copii aici, dar ei tot pe stradă merg. Domnule, sunt copii la universități în străinătate, la licee în străinătate, deci mai nou moda este că îi trimit... copiii da, acestor nabab sunt trimiși, sistemul sunt de sănătate din România, de la 14 ani și urmează cursul unor licee de prestigiu. Avem un fost președinte care s-a operat în Austria, nu i-a plăcut. De ce banală operație de hernie. Dar de ce să moară? Să moară era, în el știa cel mai bine. Păi avea cele mai bune informații. Haideți să vedeți că, să vadă și de respectatorii că există soluții, apropo de posturile de poliție despre care tot am discutat în această emisiune, că multe dintre ele arată jalnic. Este vorba de o fotografie și un articol dintr-o publicație din Alba și un sediu al poliției din Meteș. E un ansamblu modular cu design modern realizat pe structură metalică. Așa arată. Vedeți că sunt soluții până la urmă. Decât să stai niște... Nu prea scumpe. Vor fi scumpe oare? Cât poate să coste? Da. Uitați ce frumos. E cochet. Deci un sediu de poliție cochet cu tot ce Eu trebuie. Eu sunt convins că e făcut cu ajutorul primăriei și nu cred că investiția poliției române acolo, că ar fi prea frumos. Eu cred că și-a făcut primarul milă de poliție și le-a dat un sediu. Stați așa, nu. Deci este dotat cu aparate de aer condiționat, cu vectoare electrice și grup sanitar. Construcția urma să fie dată în funcțiune în perioada următoare. Deci articolul este de... E vechiuț, cred că ar trebui să funcționeze, vechiuț de câteva luni. Nu știu dacă spune investiția așa, poliției. Acum vă spun. Inspectoratul de poliție al județului a balansat în luna august 2021 sistemul electronic de achiziții publice, o licitație pentru finalizarea 5 ansamble modulare de structură metalică, cu destinația post de poliție. Deci licitație făcută de... Și vă spun și valoarea. Valoarea estimată este între 113.000 de lei și 567 de lei fără TVA, probabil, da. Proiectul prevede în prima fază dotarea postului de poliție Meteș cu un ansamblu modular, urmând ca mai apoi, în funcție de resurse financiare alocate în acest sens, să fie dotate alte 4 posturi de poliție, adică dotate. Ai făcut și le-ai scos din uns pe celelalte, care arată cum arată, nu? Până la urmă, ce treabă mai e? Ai nevoie de 2 birouri, 3 birouri, nu? Sunt, WC-ul, sunt posturi de poliție care arată ca o cabană abandonată în vârf de munte. Și polițiștii își fac treaba așa cum pot ei acolo. Nu înțeleg de ce nu reacționează și până la urmă pot și refuza. Angajatorul este obligat să-ți asigure condiții decente de muncă. Așa este, apropo dacă de... Dacă nu le primești... Știți de ce nu reacționează? Pentru că dacă ar reacționa, ar păți ce pățiți dumneavoastră. Știți cum e? Chiar astăzi am discutat cu un coleg. Stai mă că te verific, să vedem, tu stai la... Chiar astăzi am discutat cu un coleg. Nu toți colegii noastre își văd de treabă, domnule. Păi, știți foarte bine. Păi, el dacă pleacă la post, când spunea cineva, mă scuzați că v-am întrebat, spunea cineva acum 2-3 ani când era discuția cu toaletele din fundul curții, hai bă, dar ce polițist, să-mi spunea, băi Daniela, ce polițist? Vorbesc de ofițer. Ce polițist ai văzut tu că se duce să-și facă nevoile musai la post? Păi dar ce se umblă, în altă parte? Se duce la crâșmă. Dar nu, că nu, zicea că nu stă pe acolo, stă pe acasă. El se duce la post când are făcut o audiere, are făcut un proces verbal. Păi ei se duc la o altă treabă. Dar cumva informația era că nu prea își fac treaba. Adică ei oricum umblă cheau ca și au unde să-și facă nevoile. Și mă gândesc că, apropo de ce spuneați dumneavoastră, cred că de asta nu reacționează mulți dintre ei. Că nu-și fac datoria, că dacă ți-ai face datoria, nu mai ți-ar fi frică de nimeni. Și au mai fost polițiști care au spus-o, cred că dacă un fost șef de post... Dacă nu ți-a găsit nimeni niciun cusur și nu ați putea să-ți reproșezi nimic, păi vorbești. Ai curaj și vorbești, dacă ai... Păi eu nu înțeleg de ce e atât de prost înțeleasă chestia asta, domnule, să-ți fie frică în poliție să vorbești sau să nu se pară ceva normal. Păi vorbim de poliția română, se complac, în instituția n-ar trebui să existe nimic se greșit. Adică polițistul trebuie să fie corect, polițistul trebuie să fie cinstit, polițistul trebuie să fie în slujba cetățeanilor, alături de comunitate. Câți șefi din Inspectoratul de Poliție Neamț, despre câți șefi știți dumneavoastră, că au venit și au discutat cu publicul și au încercat să comunice cu societatea, să vadă cu ce probleme se confruntă. Niciodată nu există. Deci, n-am văzut. Nu cea mai mare greșeală este asta. Nu există un dialog între reprezentantul sistemului polițienesc. Deci cetățeanul mai merge la un șef din poliție ca la un psiholog, se mai plângă. Nici cetățeanul nu cere. Probabil nu se rezolvă toate problemele astea, dar un început este. Dacă vii și a doua oară și stai și pârghia ca a treia oară să-l tragi de mânică prea tare, dacă ar depinde numirea pe o funcție de conducere de votul cetățenilor, s-ar schimba total sistemul de management în poliția română și dacă ar exista acea responsabilizare.
În sensul că dacă tu în 3 ani de zile nu ți-ai îndeplinit idealurile pe care ți le-ai, țelurile, targeturile pe care ți le-ai propus, nu că răspunzi cu schimbarea din funcție, mai dai și niște bani din Da. salariul tău, pe n-ai. Altfel, deci în ziua de astăzi în poliția română nu există o responsabilizare și de aceea toți fac ce vor și cum crede ei că s-ar face, că nu-i școlește nimeni. E un polițist bun judiciarist, el este meseriaș, deci judiciarist extraordinar. Le-a luat și le-a pus șef peste o subunitate. Păi l-ai blocat total, că habar n-are. Menegerează după cum crede el că ar trebui. Și s-a dus de râpă tot colectivul, Că nu e că până la pregătit urmă pentru. liderul ține colectivul ăla. Principalul rol al unui manager este să ții colectivul unit și să faci performanță cu el, să motivezi angajatul, nu să-l cercetezi, să-l hărțuiești, să-l arăți că i-ai închis gura ca să-i sperie pe ceilalți. Că ai dat totul peste cap, nu mai este nicio valoare, toți încearcă să nu mai facă nimic, pentru că, doamne, dacă eu muncesc și nu primesc și nu sunt motivat De și ce nu să mai sunt. fac? Uite, ăla n-a făcut nimic și a fost premiat. Că și lucruri de Nu genul ăsta există se o întâmplă. ierarhizare a salariilor, în sensul că, domnule, practic polițiștii sunt plătiți la fel, indiferent ce ar face. Un polițist care doar pe polițiști nu face muncă de poliție, ia câteodată mai mulți bani decât un polițist în stradă, pentru că mai prinde o sâmbătă duminică la un ofițer de serviciu sau mai face nu știu ce, ca să mai lucreze iarăși sâmbătă și duminica. Păi este frustrant pentru polițistul care lucrează în stradă să vadă cum coleg de-a lui care nu face muncă de poliție, nu zic Câștigă că mai mult decât nu, el, nu da. zic că stă degeaba. Dar. Nu face muncă de poliție, să ia salariul mai mare. Păi Și nu o uite, să-l vedeți pe polițistul așa ăla apar discuții. să-și dorească să facă performanță, trage Niciodată. frâna de mână, se așează pe coadă. Eu Timpul pot să fac la trece, fel? leafa merge. Da, înainte de a ne lua la revedere, doar, cred că are Alex, doar minuțel, cu acceptul Alex, bineînțeles, să vedem imaginile alea cu noua achiziție făcută de poliția română. E vorba după incidentul ăla de la București, când un jandarm a încercat să spargă geamul lateral al unui autoturism Da. cu un șofer care nu a vrut să oprească, adică n-a vrut să oprească, n-a vrut să coboare din mașină, s-a baricadat și a Acolo pornit sunt într-o multe de bă. povestit. Au cumpărat, poliția română a cumpărat un sistem din ăsta de spart geamuri. E o chestie din plastic, din ce am Nu, văzut eu, neverificate, cu, ne. da, l-au retras, am înțeles că l-au retras, că nu sunt Păi dacă bune. nu funcționează și au. Erau niște imagini foarte interesante. Da, A, uitați, le-a postat sindicatul, dar e vorba de un chinezarea sistem, un asta de. chinezeral, da. Deci, lovești, ar trebui să se spargă geamul, ia ca nu se întâmplă treaba asta. Deci Marian Godină, care acum e la SAS, înainte a fost la rutieră și a zis, Da. domnule, cu colegii mei de la SAS ne-am dus într-un centru de ăsta de fier vechi, de mașini abandonate și am încercat să le spargem. Sub nicio formă nu spargi geamul ăla cu ce au încercat polițiștii în stradă atunci să-l Deci, e spargă. clar. Sunt dispozitive speciale care sparg geamul. Și a zis, domnule, dacă era SAS-ul acolo, la 15 secunde era tras pe geam afară din mașină. Probabil dacă geamul ăla putea fi spart, nu mai pleca Da, putea să se cetățeanul. întâmple, ferească Dumnezeu, l-a plecat și omora pe careva. Vă Din dați seama ce se putea fericire nu s-a întâmpla? Nu s-a întâmplat întâmplat. lucrul ăsta. L-au oprit și l-au pedepsit. Cum l-au pedepsit? Ați văzut și Da. dumneavoastră. Ok, vă mulțumesc, trebuie să punem punct de aici, vă mulțumesc foarte mult Și eu pentru vă prezență, mulțumesc. domnule Cănărău, cu siguranță o să ne revedem, pentru că mai sunt multe lucruri de discutat, cel puțin subiectul ăsta, poliția română, Ne e alimentează inepuizabil, conducerea așa? Ministerului și a Poliției Române cu prea multe subiecte de acest gen. Din Da, se păcate, întâmplă. pentru că nu s-a aruncat de la întâmplare în spațiu public, există o politică generală de Se întâmplă foarte scăderea mult, așa încrederii este. populației în Poliția Română. În regulă, vă mulțumesc încă o dată și dumneavoastră, stimați respiratori, vă mulțumim pentru prezență, să aveți o seară minunată, la revedere, numai bine!